Bună dimineața! Am venit pentru credențiale și de aici o să și plec mai departe spre Mountain. M-am odihnit destul de bine și sunt pregătit să merg pe traseu. O să avem parte de multe surprize pentru că sunt multe castele în drumul meu și o să vizităm o parte din ele. După aceea mă voi opri în Mountain, cel mai probabil, pentru că acolo, în zona aceea am cazare, eu să am o zi mai lejeră. Ce să zic, drumuri bune să avem! Credeam că și astăzi scap de ploaie, nu a venit, se pregătește să plouă, a tot plouat un pic pe câmp, dar merg înainte pentru că trebuie să ajung la un castel aproape aici, în drumul meu, și după ce ajung la acel castel o să filmez acolo un pic. O să vizitez și de acolo să merg pe Melk. Și este alt castel, mai micuț. O să filmez și acolo și la Melk o să mă opresc. Pentru că sunt kilometri care trebuie, sunt aproape și de cazare și mâine voi pleca din Melk. În atunci o să merg pe câmp, vedeți? Ploaia nu m-a iertat, a plouat, va mai ploua un pic, ce să facem? Este totul în regulă. Drumuri bune să avem. Austria nu mă iartă, că vrea să-mi ofere ploaie în fiecare zi. O primesc cu plăcere în compensarea la ce va urma în Spania. Asta nu e nimic. Ce vine de aici e mult mai hotărât, dar luăm ca atare totul. Nu avem ce comenta. Este vremea aceea de munte, de parcă am fi în Anglia. Dar nu face nimica. Dar parcă aș fi vrut să mă rateze un pic ploaia. Din ce în ce mai tare plouă, nu vrea să oprească, dar dăm înainte că să ne ascundem de ea, pentru că ea ne caută cu tot în adinsul să ne facă fleașcă, așa că eu încerc să scap de ea și vedem ce o mai fi. Drumuri bune! Ai învins? Nu, m-am învins. Dar am ajuns, m-am adăpostit puțin sub un copac. Nu am ce să fac, nu pot continua. Totul o splendoare. Nu vrea să oprească. Este destul de hotărâtă ca astăzi să mă ude bine din nou. Dar asta este. Eu merg înainte către castel și vom vedea ce mai fi după. Hai, drumuri bune să avem, că nu știu, ploaie avem,
vânt avem, măcar drumurile să fie bune și să ne distrăm astăzi. Nu văd unde e distracția, dar ne vom distra. Avem aici noroi, avem de toate, nu oricum. Hai, drumuri bune. Am înțeles că vrea să mă plouă, dar vântul ce are cu mine? Avem ce face și vânt și ploaie, totul la un loc. Face o primire pe cinste în Austria. Nu avem ce face, dă-i înainte! Ascundem, facem ce putem. Nu? Înainte! A văzut că m-am supărat că ba soare, ba ploaie, și a zis că mai bine hai să fie cu ploaie și soarele cu tot. Fie tot pachetul la un loc. Chiar că plăcut. Deci le mixează acum. Mai trebuie să mai vină, ce mai trebuie să mai vină în vremea rea, să înceapă să și ningă în același timp și totul perfect. Dar da, le luăm ca atare. Aceasta este Austria în vremea aceasta. Am prins o săptămână care nu e prietenoasă, dar am văzut locuri splendide. Nu știu dacă reușiți de acolo, este o scoică sus. Exact ca drumul Sfântului Iacov, pentru că și pe aici este traseul. Am ajuns la acest castel frumos, la Gatwick, și am reușit până la urmă să-mi găsesc acest pașaport. Prea mult am alergat după el, mi-am pus și ștampilă, mai am o ștampilă pusă, deci până la urmă tot rău spre bine. Ce să zic, drumuri bune să avem!